Și salutare lume, sunt Mr. Ceapă cu Batman și Usturoi, batem bossul partea a doua. O să le postez, frate, tu crezi că eu sunt ca tine, fac un video și hai să-l postez? Nu, fac mai multe. Ce enervant e că tot nu, sper că în 10 minute pot să-l bat pe ăsta. Da, fac 30 de joc și pun fiecare pe zi. Cred că stau o lună. Nu? Apoi astea trebuie să le pun în 3 zile, că le-am făcut. Care? O robă. Știi, normal trebuie să păstrăm video asta, le punem mai târziu, dar noi nu. Eu bag chiar. Da. Cred că video ăsta să fie mai scurt de 10 minute, pentru că deja îl facem foarte ușor pe boss. Închid ori la sonor să aud videoile. Bravo. Uitați ce ușor facem un boss. Și nici nu suntem hack, putem să-l facem foarte ușor. Mereu o să se prindă el aici. Deci nu o fie frică, nu folosesc alte prostii. O să ieșim la suprafață când îl batem, să lăsăm un pic. Mai are loc heal. Mai trebuie să trag un glonț, hai să tragem cu shotgun-ul. Vreți? Vreți? Yay! Și am făcut boss. Ce am făcut un boss? Mai mi-a acoperit piciorul lui. Merge, bun. Am bătut bossul. Și... Da. Ai terminat seria? Nu termin, mă mai plimb un pic pe aici să vadă lumea tot. Mă rog, mă mai plimb, mai am un pic. Ce crezi că bați un boss și gata, ai terminat jocul? Mai ai un pic de mers și după să vadă lumea intro la final. Că uite, după ce bat bossul trebuie să bat un schelet. De fapt, 2 scheleți. Până acum am văzut 2 jocuri de groază care se termină extra șmecher. Cum? 1. Știi cum îl termin? Cum? Mergi într-o casă, cauți ceva, dar se rupe pe destul, cazi și și cazi. Mamă, știi ce joc șmecher? Deci cel mai tare Deci joc. după ce joci o grămadă, te chinui, te speri, nu știi ce să mai faci. Pa, lumea, termin seria. Nu închidem încă, dar să mai vedem scorul nostru. But you're not that over. To be Nu trebuie continued. să vii și cu like, că n-ai zis până acum de nou. Research the plan. Objective you final score 1, 8, 4, 2, 2, cel mai mare scor. Bine lume, asta a fost cu această serie. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, să știți, like-ul n-a omorât pe nimeni, like-ul chiar face bine unora. Să știți, apăsați like la mine, nu la Batman, vă rog, și la Batman. Asta a fost toată seria din Zombotron, va urma Zombotron 2 și Zombotron 2 Time Match. La revedere, pa!